Sunt 1969 de insule. Veniturile din turism le-au depășit pe cele din exploatarea cărbunelui. Vin bărcile din larg, încărcate cu pește și imediat sună pe cineva care vine cu scuterul și încarcă toate gălețile pe scuter și pleacă cu ele. Cine zice că trebuie să te duci până în Maldive ca să ai plajă cu nisip alb și cu palmieri? Vă salutăm din orașul Halong. Suntem tot în partea nordică a Vietnamului, dar de data asta pe malul golfului Halong, de la care și orașul a preluat numele. Stăm aici pentru o lună, ne-am închiriat un apartament. O să vă pun aici și cadre ca să vedeți cum arată cazarea și ce poți să primești în Vietnam pentru 75 de lei pe noapte. Arată foarte bine, foarte curat, spațios, îngrijit. Avem absolut tot ce ne trebuie. Chiar nu am ce să-i reproșez. Și cum spuneam, stăm aici în Halong o lună. Pentru început am ieșit să explorăm orașul. Ne plimbăm pe malul golfului, vedem ce mai descoperim. Orașul e foarte, foarte întins. S-au unit mai multe sate, comune și orașe mai mici și s-a format orașul Halong, dar populația nu e așa de numeroasă, având în vedere suprafața. Sunt până în 350.000 de locuitori și prin urmare e un oraș foarte aerisit. Deci nu găsim aici traficul intens și aglomerația din orașele mai mari din Vietnam. Și asta ne place, că e foarte liniștit. Acum suntem pe o pasarelă într-un parc pe malul golfului. E o pasarelă mai înaltă de unde poți să ai priveliște. Mai devreme am fost în piața locală din Halong, piața principală, pentru că sunt mai multe. Este și o piață cu specific pescăresc, în care chiar o să vreau să mergem. Și n-am mai filmat așa în rest ce vindeau legume, fructe, pentru că asta v-am mai arătat și în alte vloguri. Dar ce mi s-a părut cel mai interesant erau ligheanele cu specii de pește și fructe de mare. Deci nu mi-am închipuit că pot să existe atâtea feluri de pește. Era foarte mare gălăgie acolo și nu puteam să și vorbesc, pentru că nu m-aș fi auzit, dar erau scoici, calamari, pisici de mare, asta din ce am mai recunoscut și eu, din ce mai știu. Dar erau multe specii pe care nu le-am văzut în viața mea și nici nu știam că există. Niște creveți uriași. La un moment dat era un nene cu un aparat care curăța un pește uriaș. Îl curăța de solzi. Deci eu nu mi-am închipuit că pot să existe atâtea specii de pești. Din piața aia eu aș face obiectiv turistic, adică e ceva ce nu știu, nu vezi peste tot. Doar într-un oraș din ăsta în care se ocupă foarte mult cu procesarea și vânzarea fructelor de mare. Că așa am mai văzut și în alte părți crabi și homari. Dar nu știu, aici sunt o mulțime de specii. Nu vezi la două persoane aceleași specii în ligheane, deci sunt total diferite. Și foarte mari. Eu nu știam că există calamari așa de mari. Deci dacă ajungeți în Halong, neapărat aruncați o privire în piață, pentru că chiar, nu știu, pe mine m-a fascinat. Și nu miroase urât, nu miroase a pește, nu miroase a pește stătut. E doar apă pe jos, dar nu pot să zic că miroase urât.
La origini, Halong a fost un sat pescăresc, iar astăzi atrage milioane de turiști în fiecare an, datorită cadrului natural. În golful Halong sunt o mulțime de insule de calcar. E mult mai fain să vezi imaginea asta de sus, pentru că în felul ăsta poți să-ți dai seama cât de multe sunt. Sunt 1969 de insule, dintre care vreo 900 și ceva au nume. Toate insulițele astea sunt practic bucăți, fragmente din ceea ce au fost odată munții de calcar, care s-au aflat aici cu foarte, foarte mult timp în urmă și care au fost inundați de apele mării. Eroziunea din precipitație a creat fisuri în vechii munți. Fisurile astea, de-a lungul vremii, s-au tot lărgit și au dus la fragmentarea lor. Deci, astfel au rezultat formațiunile pe care le vedem astăzi. În interiorul lor sunt și foarte multe peșteri, o mulțime de grote. Tot cadrul ăsta atrage foarte, foarte mulți turiști aici, în Halong. O parte a golfului, care cuprinde în jur de 700 de insule, a fost desemnată de UNESCO drept Patrimoniu Natural Mondial. Pe lângă turism, ca și activitate economică aici, se exploatează cărbune și se procesează și exportă mari cantități de fructe de mare. Cum e și evident, fiind la mare, o mulțime de oameni se ocupă cu pescuitul. Și da, până în 2012, dacă nu mă înșel, principala activitate economică aici era mineritul. Și din 2012 încoace, veniturile din turism le-au depășit pe cele din exploatarea cărbunelui. Bate foarte tare vântul. Suntem pe malul golfului. E o faleză amenajată foarte fain și foarte lungă. Un fel de parc. Bănci cu locuri unde poți să faci mișcare gimnastică. Cu palmieri. Și e lungă de vreo, cred că 5 km, dacă nu mai mult. Pentru că începe din zona de unde pleacă o parte din bărci, într-un mic port, până la ieșirea din oraș. Merge până spre nordul localității. Și cam tot timpul am observat că e ceață sau un fel de praf. Nu știu dacă din cauza faptului că în zonă sunt mine și locuri de unde exploatează diferite tipuri de materiale de construcții, sau pentru că e sezonul uscat și nu a plouat de foarte mult timp. De când suntem noi în Halong, cred că a plouat o singură dată, foarte puțin, și atunci e cumva mult praf în atmosferă sau un fel de ceață și nu se văd chiar foarte clar stâncile astea în depărtare. Și de partea cealaltă a parcului sunt tot felul de vile și de construcții, unele mai moderne, altele mai vechi, dar renovate. Uite, acolo zici că e o catedrală în stânga. Nu prea sunt foarte multe blocuri înalte, sunt mai mult vile sau chiar și complexuri rezidențiale, dar formate din vile. Astea sunt complexuri noi pe care le-au făcut pe locul altor clădiri mai vechi, pentru că am văzut că se tot practică asta în orașele din Vietnam. Încearcă să înlocuiască mare parte din clădirile alea vechi și tipice pentru Vietnam, foarte înguste și cu mai multe etaje, cum am văzut și în Hanoi, în centru vechi. Pe locul altor cartiere fac complexuri rezidențiale noi, fie cu blocuri, fie cu vile, cu apartamente. E chiar e faină zona asta cu palmieri, așa, de parte și de alta a trotuarului și din loc în loc mai sunt locuri unde poți să stai, să te odihnești. Au și toalete. Mie îmi place că e foarte aerisit orașul, e foarte aerisit. Chiar nu e agitație și trafic. Am ajuns la o biserică catolică de aici, din Halong. Nu e foarte veche, 1999 scrie pe fațadă.
Și am urcat ceva până aici. O străduță îngustă, în pantă, printre casele oamenilor. Și da, e poziționată în partea de sus a orașului. Ne gândeam noi că poate avem priveliște de aici, dar mai mult vedem înspre case și înspre blocuri. Nu e o vedere așa spre mare. Stâncile astea le vezi chiar și în mijlocul orașului, printre clădiri, și arată diferit, adică dacă vezi o poză din Halong, o să știi clar că e din Halong. Sunt o grămadă de pescari, vin bărcile din larg, încărcate cu pește și imediat sună pe cineva care vine cu scuterul și încarcă toate gălețile pe scuter și pleacă cu ele. Ori la restaurante, poate, sau la piață, ca să le vândă. Dar e tot așa, foarte organizat. Un flux continuu. Uite, tante aici jos culege ceva scoici sau stridi sau... și le dezlipește de pe pietre. După ce mergi mult în față pe aleea pietonală, ajungi la una dintre plajele din oraș, care arată foarte bine. E cu palmieri, chiar arată bine. Cine zice că trebuie să te duci până în Maldive ca să ai plajă cu nisip alb și cu palmieri? Probabil e artificială, dar oricum arată foarte bine. Adică dacă îți faci câteva poze pe aici, palmierii ăștia cu nisipul alb și cu stâncile, o să creadă toată lumea că ești pe o insulă pustie. Sau nu neapărat, dar ceva paradis din ăsta tropical. Ei sunt îmbrăcați gros, cu geci de iarnă, dar sunt vreo 21 de grade. Noi suntem în tricou. Bate vântul, într-adevăr, dar nu e rece. Doar că pentru ei acum e sezonul rece și atunci își poartă hainele groase. Ne-am pus aici pe nisip. E foarte faină vremea. Mie îmi place foarte mult să merg la plajă și în perioada asta când nu poți să faci baie și nu poți neapărat să faci plajă. Dar e foarte fain că e liniște, nu arde soarele, e pustie plaja. Ce poți să mai vrei? Chiar dacă e o plajă artificială, au făcut-o foarte fain și e la contact cu strada, dar nu e gălăgie, pentru că, cum spuneam, nu e un oraș foarte aglomerat. Asta e clădirea portului internațional. Aici vin și de aici pleacă toate vasele de croazieră. Și tot aici vin și autocarele cu turiști, chiar și din Hanoi. Da, majoritatea tururilor sunt din Hanoi. Adică cam toți turiștii care vin în Halong Bay
tură de o zi sau două pleacă din Hanoi. Și dacă te uiți pe Get Your Guide sau pe alte platforme de unde poți cumpăra tururi, foarte multe sunt din Hanoi cu plecare. Am venit aici ca să ne interesăm puțin de ceva tururi, dacă sunt, cu barca, pentru că noi am vrea să mergem doar de o zi, pentru că majoritatea sunt de 2 sau 3 nopți, cu dormit pe barcă, pe vasul de croazieră, și am găsit ceva care ar fi de 3 sau 4 ore sau de 6-7 ore. Adică o plimbare cu diferite tipuri de bărci în funcție de preț și de condiții și costă 500.000 de doni. Aia înseamnă aproximativ 90 de lei, deci undeva la $20. De persoană. De persoană, turul de 3-4 ore, parcă nu? Da, cum așa. Da. Și celălalt era vreo 700.000, adică undeva la 110 lei, undeva la $25. Dar doar turul, fără mâncare sau băutură sau ce mai sunt incluse în alte tururi. Și fiecare tur oprește la diferite peșteri, pentru că aici sunt peșteri, cum sunt și la Limbin sau așa, formate de eroziunea calcalor de apă, și te lasă la multe plaje. Acum nu prea e vreme de notat. Da, adică nu știu apa cât e de caldă, așa până cât am fost noi zilele trecute a fost destul de răcoare în oraș. Da, ei zic că se face pauză de not, dar nu știu cine nuată pe vremea asta, nici străinii nu nuată acum. Da, mă, nu știu cum e apa de caldă, aia zic că poate să fie apa caldă și atunci... Nu știu ce să zic, că afară sunt cam 20 de grade, cât poate să fie apa de caldă? Da, dar după o vară întreagă, poate să fie destul de cald. Și ce mai era inclus? Și să mai oprești pe anumite insule, ne poți urca pe... Da, la diferite puncte de belvedere. Da. Acum ne-am hotărât pentru că aici în zonă sunt și niște sate pescăre sau plutitoare, chiar printre insulițe. Sunt tururi care au și opriri la satele respective, dar văd că ce am găsit aici nu era. Deci o să vedem dacă ne hotărâm să luăm turul ăsta sau ne organizăm altfel, poate ceva mai personalizat, să ne-l organizăm cum vrem noi. Aproape de port e plaja Baicai. E o plajă foarte lungă, nu știu, cred că are vreo 2 km sau poate mai mult. E plină cu palmieri, cu cocotieri. E o plajă artificială, dar asta nu o face mai puțin frumoasă. Da, nisip foarte fin și alb. E adus de undeva, probabil. Dar palmierii ăștia fac tot. Am mai văzut așa doar la... Natrang, așa. Da, acolo nu erau așa multe plaje, adică așa mult înspre mare, înspre contactul cu apa. Aici sunt unul lângă altul. Aici cred că sunt vreo 10 metri, 15 metri numai cu palmieri, după care vine plaja încă vreo 20 de metri. Acolo e ceva complex rezidențial nou construit, dar încă nu e locuit. Am trecut pe lângă el și e pustiu pe acolo. Urmează să se vândă, deci dacă e cineva interesat... Ai acces direct la plajă, uite, toată limba aia de nisip și cu palmieri și vii direct pe plajă. Cocos nucifera, așa se numește. O să scrie la fiecare. Palmierul? Da, că era și altă denumire, mai ai în spate. Da, și copacii sunt numerotați în Vietnam, adică toți arborii ornamentali și copacii care sunt în parcuri și în zona verde sunt numerotați. Cineva i are în evidență la, cum să zic, instituțiile alea care se ocupă de amenajări? Da, de parcuri, de zone verzi. Uite, face... cum îi zice, windsurfing sau? Așa ceva, da. Sau kite, ceva. Și uite că se văd și insulele îndepărtare, că e senin acum. Da, formațiunile stâncoase, acolo e un far. Da, imediat după e portul la care am fost mai devreme și probabil aici mai pot să acosteze iahturi sau bărci din astea private. E foarte fain aici. Da, da. Sincer, nu mă gândeam că o să ajungem pe plajă și în Halong. Credeam că doar pe insule în larg, dar văd că
artificiale, dar au. Am găsit o scoică super faină, uite. Da, nu-i spartă. E foarte întreagă chiar. Sunt multe pe plajă. Și sunt multe de astea diferite. Uite, sunt și șezlonguri în partea asta. E foarte, foarte lată plaja, pe lângă faptul că e lungă. Și ne gândeam că poate n-a fost neapărat făcută de la zero. Poate doar au lățit-o artificial. Adică nisipul ăsta de aici, mie nu mi se pare că i-a dus. Oricum dacă a Dar adus nu știu. nisipul, ori pus spre mal, înspre contactul cu... Nu, că pe Google Maps apare că e apă, așa se arată aici. Păi, aici unde suntem noi, Da, poate când e flux, e clar că se vede e până până unde. la palmieri, da. Vă spuneam mai devreme de satele plutitoare, de satele de pescari. În golful Halong sunt 4 sate, astfel de sate pescărești. Trăiesc în jur de 1600 de oameni pe bărci sau pe case cu piloni sau pe plute, din generație în generație de sute de ani. Ei câștigă din pescuit și cresc specii de pești și fructe de mare. Citeam că hrănesc speciile timp de vreo 3 ani și abia după 3 ani pot să le vândă către restaurantele locale. Dacă cumperi direct de la pescari 1 kg de fructe de mare, costă până la 300.000 de dongi, adică vreo 55 de lei. Acum o duc mai bine pentru că mai câștigă și din turism. Oferă tururi cu barca, oferă cazare sau mese turiștilor și oarecum s-a mai îmbunătățit stilul lor de viață. Dar guvernul are o politică de relocare a lor, vor să-i mute din satele lor plutitoare pe țărm, pentru că de fiecare dată când e câte o furtună foarte puternică, ei sunt primii care sunt evacuați. Și din cauza asta vor să-i mute, la fel s-a întâmplat și anul ăsta când a fost taifunul Yagi. Vor să-i mute și să păstreze doar vreo 2 sate, așa, în scop turistic. Pentru că nu vor să piardă cumva o parte din cultura asta lor. Aici în golf, partea asta cu pescuitul e o parte din identitatea lor. Halong e oarecum împărțit în două. Există o parte mai locală, unde suntem și noi cazați, și o parte mult mai turistică, plină cu hoteluri. În partea mult mai turistică e și portul internațional și plaja la care am fost mai devreme. Și cele două sunt conectate printr-un pod, dar care nu e pietonal. Deci singura cale ca să ajungi pe partea cealaltă e cu taxi sau cu telecabina. Există telecabina de pe un mal pe celălalt. Doar că nu poți să iei doar telecabina, trebuie să iei un bilet de intrare într-un parc de distracții. Da, e doar turistică și pentru cei care vor să meargă în parcul de distracții. Nu e un mijloc de a ajunge dintr-o parte în cealaltă. Sunt ceva autobuze locale, doar că sunt foarte rare și niciunul nu e informație. Adică nici măcar Gaza nu știa să ne spună și de la autogară, dacă întreb, dar e complicat cu autobuzele locale în Halong. Telecabina asta e foarte mare, adică o cabină din aia are 2 niveluri. Da, e pe 2 etaje și transportă undeva până pe la 300 de persoane, am înțeles, 350. Da. S-ar putea să fie în cartea recordurilor pentru cea mai mare capacitate de a transporta persoane cu telecabina, cu un mijloc de transport pe cablu. Și blocul în care suntem cazați e exact cel de după pod. Vedem podul ăla în fiecare zi de la balcon. E la baza dealului, unde e amplasată roata din Halong, faimoasa roată de unde poți vedea orașul, doar că acum nu funcționează.
Nu funcționează pentru că atunci când a fost taifunul, acum câteva luni, au zburat niște... Scaune, niște... Da, locurile alea cu scaunele. Că sunt fel de cabine, dar nu sunt cabine. Da, Acum nu mai sunt deloc pe roate și nu mai funcționează. le-a dat jos. Da. Că n-au căzut toate, doar că era riscant și din motive de siguranță nu e funcțională roata momentan. În mod normal e aprinsă noaptea, adică se vedea luminată. Da, am fi vrut să mergem măcar în zona aia lângă roată ca să avem panoramă de acolo, pentru că suntem foarte aproape de partea aia, dacă stăm în blocul de lângă, dar că ca să ajungi acolo trebuie să mergi pe partea cealaltă, să iei telecabina, să te duci la roată și să te și întorci, nu poți să rămâi acolo. Deci ticket office-ul e pe partea cealaltă de roată și nu ai două intrări, ca să zici că... Da, și n-ai varianta de a intra doar pe jos, doar acolo în zona unde e și un templu și ceva clădiri din astea cu arhitectură specific asiatică, vietnameză. Da, nu știu care e ideea, dar e ciudat să n-ai două intrări. Noi de asta ne-am cazat pe partea cealaltă, pentru că acolo am găsit apartament. În partea asta sunt doar camere de hotel. Da, sau pensiuni așa la localnici care au 1-2 etaje, dar nu găsești cu bogătărie și nu prea erau, cum să zic, magazine și locuri unde să mergi să faci cumpărăturile, adică partea asta e mai mult pentru turiști. Da, aici vin croazierele. Mie îmi place zona aia în care stăm, avem și piețele alea locale, dar așa, ca și aspect urban, arată mai bine partea mai turistică, pentru că sunt hotelurile alea care arată bine, multe sunt construcții noi care încă nici nu au fost date în folosință. Pe partea în care stăm noi sunt mai mult casele oamenilor, clădiri din astea specific vietnameze, cum am văzut prin toate orașele. Deci nu sunt atât de multe clădiri noi, doar insulițe așa de cartiere rezidențiale, construite de la zero. Au trecut deja vreo 2 săptămâni de când suntem în oraș, în Halong, și deja ne-am făcut așa o impresie de ansamblu. Da, cumva ne așteptam să fie mai turistic, adică să fie plin de turiști. Și orașul e mult mai mare, adică e foarte întins. Și atunci, sunt și multe locuri de cazare și de asta poate nu e atât de puternic sentimentul ăla că e un oraș foarte turistic și, cum vă spuneam și înainte, foarte mulți sunt deja adică sunt pe bărci, pe croazieră. Și atunci, neavând cazare în oraș, chiar pe uscat, nu te întâlnești cu ei. Ne așteptam, având în vedere că golful Halong e așa o destinație foarte populară printre turiștii străini, să fie plin pe aici. Și să fie un oraș foarte turistic, cum era Sapa, de exemplu. Da, doar că foarte multe tururi din astea cu barca sunt din Hanoi organizate și atunci cei mai mulți că așa și fac, adică iau un tur de 2-3 zile, plecarea din Hanoi și întoarce tot în Hanoi. Și atunci, distanța fiind foarte scurtă, undeva la 2 ore cu autocarul, nu se mai cazează în Halong, în oraș sau în apropiere. Și cei care mulți sunt turiști asiatici care ar sta în oraș, să se cazeze pentru o săptămână sau 2, doar că nefiind sezonul de vacanță în Asia, atunci nu e atât de aglomerat. Și asta ne-a bucurat, să putem să vedem piețele locale așa cum sunt ele, să putem să vedem activitățile oamenilor de zi cu zi. Ei contact foarte bine cu viața pe care o au pescarii aici. Da, adică nu simți doar partea turistică, vezi și viața obișnuită a oamenilor care merg la muncă, tinerii care merg la școală și asta ne-a plăcut, da. Orașul e destul de, nu haotic, dar organizarea e un pic mai dificilă de făcut pentru cineva care vine prima dată aici, pentru că piațele sunt 2 puncte, autogara e undeva departe de zona din centru, nu sunt autobuze, adică transport local și atunci e un pic mai complicat dacă vrei să te organizezi ca într-un oraș, cum e, de exemplu, Hanoi, unde toate lucrurile sunt puțin mai
eficient organizate ca și accesibilitate cu transportul comun sau piețele. Dar asta din cauza că aici au fost mai multe mici orașe sau sate care s-au grupat și atunci încă nu e totul chiar așa de bine închegat, da, pus la punct ca și organizare și structură. Dar probabil că în câțiva ani o să se mai schimbe lucrurile pentru că deja sunt tot mai multe complexuri rezidențiale și sunt tot mai multe din astea, cum să le zic, puncte de interes sau puncte de atracție în fiecare parte a orașului. Se dezvoltă cartiere, se dezvoltă tot felul de locuri din astea de petrecerea timpului liber, parcuri de distracții și când toate astea vor fi finalizate o să fie mult mai bine înghegat, cum zici. Dar oricum orașul arată foarte bine. Da, adică da. se vede că sunt clădiri noi, e foarte curat față de alte orașe din Vietnam. Și asta pentru că nu e așa de populat. Sunt în jur de 300.000 de locuitori, cum ziceam, și având în vedere că suprafața e așa de mare, e mult mai ușor să menții curățenia, să spunem. Da, și faptul că e sit UNESCO, se pune mare preț pe chestia asta, pentru că la fiecare câțiva ani am înțeles că vine o comisie și evaluează și curățenia golfului, unde e situl UNESCO, și atunci, chiar și după taifun, primul lucru care a fost făcut, a venit armata și cu localnici au început să curețe zona de plajă și zona de litoral, de mizeria care a fost adusă de furtună. Și lucrul ăsta se vede și pe zona pietonală, din apropierea plajelor și a contactului cu marea, pentru că aproape tot timpul e curat, adică se face curățenie, se mătură. Da, și aici, până ne plimbăm noi acum, se vede probabil aici în spate că e o faleză lungă și acolo sunt bănci, palmieri și faleza asta se continuă până pe plaja pe care am fost noi acum câteva zile, unde se poate ajunge după ce mergi 6 km. Deci o faleză lungă de 6 km, o zonă de plimbare. Da, și asta e fain cumva, că nu e aglomerat, e destul de liniște în oraș. Da, și exact cum ziceam și pe Cat Ba, acolo când am fost pe insulă, cred că dacă vii peste vreo 4-5 ani, o să arate foarte bine și o să fie mult mai atractiv, dar s-ar putea și mult mai scump să fie între timp, dacă o să devină tot mai căutată de turiști zona asta de nord a Vietnamului și poate chiar și de expați. Încheiem vlogul aici. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii, ca de obicei, impresiile voastre sau întrebări, curiozități dacă aveți. Și ne revedem în vlogul următor. Călătoria noastră în Vietnam e pe final, așa că o să urmeze ultimele vloguri din Vietnam.